Cum te simți, Ai, Amalia? mai bine, deci așa durere acută. Scoate această durere acum, cât număr până la 3, îți extinzi energia sufletului, te conectezi cu sursa pură, deocamdată te aliniezi cu frecvența sursei și conștiinței universale și te eliberezi de tot ce ai preluat de la Tatiana în acest minut și te eliberezi în totalitate de toate aceste umbre, de toată această uh, senzație și de toată această energie joasă. 1, 2, 3. Acum. Energia sufletului curată, strălucitoare, alături de spiritul tău care te sprijină și te susține în vibrația corespunzătoare. Și pe Tatiana o vezi în fața ta, pui un ecran de protecție și citești informația fără a fi afectată tu, sub nicio formă. Da. Respiră și cu fiecare respirație te refaci în totalitate. Așa. Acum să Vezi. fac protecțiile. Așa. Faci câmpul sau ce faci? N-ai făcut câmpul de protecție, Nu, da? n-am putut. Ok, acum faci câmpul de protecție, energia sursei pure, conștiința universală, în care să putem lucra în siguranță și protecție totală, în care nimeni și nimic nu poate pătrunde fără acordul nostru. Da. Bine. În momentul în care a început numărătoarea, Te conecta rapid ca să... cum să spun, am avut ca o chemare, ca și când m-am transportat lângă un ochi de mlaștină, în care am văzut acolo stând pe spate și un bărbat asupra ei tot îi dădea pumni aici, în zona asta, știi? Și se simțeau pumnii ca săgeți, ca fiare de alea încinse, așa, dar numai aici, uite aici, deasupra sânului drept, aici, între umăr și sânul drept, tot îi dădea acolo, așa, pum, pum, pum. Cu cât îi dădea pumni, o mai băga și cu capul în spate, știi? Adică aveam senzația aia că mă sufoc, că înghit apă, încă am rămas cu senzația de vomă, de necat, de tuse, și la un moment dat, cu cât îi dădea mai mult șoneca și ea nu se zbătea, asta mi s-a părut ciudat, e că nu se zbătea, doar se chinuia să respire, știi? Și am văzut în momentul ăla, din mlaștina respectivă, foarte multe ca umbre așa mlăștinoase, lichide, așa, cum se ridicau așa, gen să pună, treceau prin bărbatul ăla care era deasupra ei și tot o împingeau în jos, tot o trăgeau în jos, știi? Și în ea am simțit așa un zbucium din ăla curentat, o durere, o tristețe, o necare lentă. Și umbrele alea e ca și când unele dintre ele au devenit, în momentul când m-a chemat acolo, au devenit conștiente de mine, dar și ea a început să devină conștientă de mine și e ca și când mental mă atrăgea, nu putea să-mi spună ce se întâmplă, e ca și când mental mă direcționa și mă proiecta astfel încât să văd exact ce se întâmplă și îmi transmitea emoțiile ei fix acolo, adică pe lângă faptul că ea se străduia să respire, pumnii ăștia aici erau foarte profunzi. Adică durerea a fost acută chiar și pentru mine. Da. Bun. Cum o vezi acum? Te-ai separat de ea? E aceeași imagine, decât că am pus ecranul în față. În ce viață? În care din Precedenta. Ce s-a întâmplat acolo? Deci, vezi cum a murit, după ce a murit, ce s-a întâmplat, ce vrea să-ți transmită? Acolo a rămas. Acolo e tot. Energia ei. Cât la sută din energia ei are ea acum aici? 19. Restul e acolo, da? 78 e acolo. Aha.
Cine era bărbatul, dacă poți să te uiți acum, care a bătut? Soțul. Actualul soț, da? Ok. Și au venit să-și regleze emoțiile, să-și încheie karma, cum spunem noi. Bine, deci a murit acolo și i-a rămas Nu toată și-a energia. încheiat. Nu și-a I-au încheiat. rămas inclusiv simptomele de acolo. A venit cu el în viața asta. Bun. Hai să vedem că trebuie să o scanăm urgent. Amalia, întâi să-i ardem contractele. Și după aia ne spui mai multe sau ce? Eu Care zic e că mai ordinea? întâi să mergem să eliberăm de acolo, pentru că ți-am zis, entitățile astea e ca și când scena se repetă la infinit. De acolo nici nu are putere să se ridice, de acolo nici nu are putere să facă absolut nimic. Adică e lovită permanent, zici. În continuu și se neacă în continuu, de acolo și transpirațiile, de acolo și sufocarea, de acolo și senzația că tușește din senin, de acolo absolut tot. E ca și când retrăiește în fizic toate simptomele de acolo. Și faptul că, drept dovadă, e exact sunetul care îl scoate în momentul când scoate gura din apă. Ce emoții a dezvoltat acolo în acele momente, în afară de neputință? Frică, disperare, neputință, tristețe, vinovăție, nevoia de ajutor. Tatiana le scos pe măsură ce ți le redă Amalia? Nefericire. Dai comandă corpului să scoată toate aceste emoții? Da. Strigăt. Dorință de eliberare. Dorință de moarte. Încetare. Apăsare. Sacrificiu. Neînțelegere. Imposibilitatea de a se mișca. Paralizie. Bun. Afară toate aceste emoții. Sigur că s-au accentuat pe fondul ură, contractelor. furie. Afară toate astea din tot corpul tău, energetic, fizic, din tot mentalul tău, toate aceste emoții, stări, senzații, afară, pentru totdeauna. Și hai, cheamă-ți corpul de acolo, cheamă-ți toată energia de acolo să vină acum aici. Le-am scos de acolo, cu toate că, când să spun, nu puteam să dau urvatul la o parte, dar eu curățam din ea. Și în momentul când i-am transmis telepatic că sunt acolo și că este în siguranță și că am venit trimise de partea ei fizică să o salvez, să o scot, primul lucru pe care mi l-a spus, a ridicat fața din ochi, doar fața îi se vede, conturul feței, a început să lăcrimeze și mi-a spus, dar omoară-mă, dar omoară-mă repede. Nu vreau să mai simt. Și am spus, nu te omor, nu am venit să te omor, am venit să te salvez. Și am înfipt mâna în bărbatul ăla și l-am aruncat în apă și am luat-o pe ea și m-am întors. Și în momentul ăsta e ca și când îmi activează nevoia asta de răzbunare pe el. Ție? Da. Ia vezi tu, scoate-o acum cu cea mai înaltă frecvență, aliniază-te din nou cu energia pură a sursei și conștiinței universale și scoate-o și tu, Tatiana. Poți să faci ce vrei, să plângi, să râzi, să urli, poți să faci ce vrei. Scoate toată această furie care, iată, a simțit-o și Amalia și cât număr până la 3, toată furia se transformă acum în înțelepciune, în toleranță, în armonie, în înțelegere și în putere. 1, 2, 3. Și în ce mai vreți voi? Afară, transformată pentru totdeauna. În calmitate mi-am transformat. Calmitate, foarte bine. Tatiana, cum ești? Mai liniștit acum. Bine. Am venit, am făcut tot ce a zis Amalia, am simțit în anii ăștia și inclusiv că nu-l suport pe el, deci și ceartă maximă. Așa, hai, spune Amalia acum ce am vrei să făcut zici. camera, Ai făcut putem schimba contractele. Hai, Tatiana, în gândul tău chem toate contractele, toate entitățile,
să vină acum în fața voastră cu toate contractele, cu punctele lor, subpunctele, copiile, hologramele, amprentele, din toate timpurile și spațiile pe care le-ai făcut tu cu aceste cu acești companioni pe care le-ai făcut cu voie de nevoie, din frică, din necunoaștere, din neînțelegere și din orice alt motiv, să vină acum în fața ta. Cuvântul tău are putere de lege pentru că e vorba de corpul tău. Și i-au profitat de neputința ta și iată ce au făcut. Când număr până la 3, toți sunt în fața ta, cu toate aceste contracte. 1, 2, 3. Fața voastră. Dracos, Iahve, primul om, Satan, Anubis, Ra, Lucifer. Toate contractele sunt pe durere, pe experiența morții, pe traumă, pedeapsă, condamnare, îngenunchiere, obsesie, paralizie, groază, spaimă, asuprire, durere, jertfă, sacrificiu. Și ăsta de Matrix care a expirat din ianuarie, văd, a 1-a 2025. Da. Mă gândeam acum, Tatiana, ce contracte ți s-au scos ție acum 3 ani, nu știu. Aia mă gândeam și eu că tot am rămas, când tot enumără Amalia, am rămas uimită de câte contracte ai. Credeam că găsim 2-3 dacă ți s-a lucrat. Mi-a zis data trecută și ideea mi-era în minte că nu le-au anulat, nu le-au scos atunci. Sau... Da, la asta sau revenit. Sunt vechi. Sunt vechi, da, cred. Ok, nu ne interesează, important e, spun că am făcut pauză pentru că am rămas șocată de câte contracte. Nu mă așteptam să găsim atâtea contracte după ce ți s-a lucrat în altă parte, tot în genul ăsta. Așa, bun, facem un foc purificator, Tatiana, îți imaginezi, de frecvență corespunzătoare. Spune-ne întâi, sau ne mai spui despre contracte? Alea au fost toate. Au fost chemate contractele, spune spiritul meu, și după aceea i s-a distras atenția. Telepatul respectiv lucra pe nivele mici. Pe nivelele mici vedea foarte bine, tocmai de aceea a fost distrasă și i s-a mutat atenția pe implanturi. Adică i-au scos foarte multe implanturi și în schimb la fel i-a scos foarte multe implanturi, dar la fel i-a fost distrasă atenția, gen s-a uitat după chestii sclipitoare, îmi spune spiritul meu, și la fel a omis să-i șteargă amprentele implanturilor respective. Ok. Hai să ardem contractele, Tatiana, un foc purificator și că număr până la 3, absolut toate contractele din toate timpurile care ți-au fost nebenefice și care au venit acum, desigur, se ard în focul purificator. 1, 2, 3, acum, pentru totdeauna. Din scoarță. Bun, să chemăm și botezul, să chemăm și cununiile, să chemăm și tot ce a făcut ea din punct de vedere religios, dacă tot râde, și după aia mai vedem de ce râde. Tot ce a fost religios și toate magiile, energia magiilor care i s-au făcut, sunt dezlegate. Așa. Și de ce râde? Râde de cum prostește. De cum îi prostește pe alții. Am înțeles. Iar spiritul meu îi atrage atenția și spune că nu este prosteală, pur și simplu atâta pot. Dar atâta pot momentan, iar spiritul spune că cu cât profesează mai mult, cu atât se vor ridica mai mult. E o chestie de admirat, nu este o chestie de râs, spune spiritul meu. Și la copii s-o scos? Cum? Și la copii s-o scos, că le-am scos data trecută. Ți le-a scos și de la copii ambii copii ți-i-a scos? Așa știu. Da. Am cerut.
Copiii de-abia au ieșit din câmpul ei. Mi se pare aberant. Acum 3 ani aveau unul 11 și unul 13. Da, Da. nu. Da, bun. Da, Vedem atunci când o fi la cordoane, să vedem ce putem să mai vedem. Da. Deci a eliminat energia blestemelor, energia magiilor. Acum spiritul meu i-a spus lui Iahve să destructureze. De fapt, nu i-a spus. I-a spus, vezi că destructurezi și tot ce s-a făcut la botez, la cununii. I-a cam pierit ăsta zâmbetul, ei alții au plecat. Și acum pleacă și ăsta. Bun, să plece pentru totdeauna, pentru că Tatiana acum decide să refuze pentru totdeauna de acum încolo, îți propui Tatiana, să refuzi colaborarea cu ei, să refuzi orice implicare, orice influență a lor, acum pentru totdeauna. Ești liberă și te poți lucra, te poți vindeca prin spiritul și sufletul tău. Am ars toate contractele. Hai să vedem ce implanturi mai are Amalia. Cap. Da. Are ca un fel de... Ai văzut africancele alea cum țin cutie de aia pe cap? Da. E exact o chestie în asta, o cutie din asta mare are pe cap, ca să nu poată să se conecteze cu sursa, să nu poată să se concentreze. De acolo și durerea care o simte la cap. Adică nu era conectată cu sursa pură? Nu. Vai. Am simțit că nu-mi vine lumina. Așa, bun. Afară, destructurăm în focul purificator. La gât, piept, stomac, plămâni, îi percep foarte multă apă. E îmbâxită de apă, e ca un burete din ăla care stă în apă. De acolo și senzația asta de a tuși tot timpul. Ba mai mult de atât îi percep și alge, mâzgă. De la lacul în care a murit. De la mocirla aia, de la... balta aia, da. Da. Asta o să îi scoate spiritul meu, dar mai trebuie să ne axăm pe ea. Amprentă de sigiliu la... Ba nu, sigiliu la inimă și amprentă pe lateralul inimii a unui implant. Sigiliul ăsta o ținea în vibrație joasă, o ținea jos, în imposibilitatea de a se mișca. Îi oprea voința. Afară. Destructurat. Foarte mulți paraziți astrali în plexul ei solar. Dar și elementali percep aici. Și în centrul plexului solar din față și în centrul din spate. Foarte mulți elementali care se hrănesc cu energia asta de boală și de neputință a ei. Patru umbre pe spate, 2 pe spate, 2 în lateralul ei. Umbrele alea mlăștinoase care le-am văzut acolo, erau lipite de ea. Au rămas agățate. La fel, în stânga. La fel se... Le simțeam în stânga. Da. Implant la chakra rădăcină. Imposibilitatea de a se conecta cu materii, cu magnetismul Pământului, cu energia Pământului. Cioburi în picioare. Dar de fapt sunt pietre, nu sunt cioburi.
tot din mlaștină sunt. Cum s-a ținut cu picioarele, cum s-a sprijinit cu picioarele de... Ți-am zis că nu era foarte adâncă mlaștina aia. Și cum s-a sprijinit cu picioarele de malul mlaștinii respective, la fel, erau foarte multe pietroaie și pietricele și de desubt, cum ar veni pe gambele ei. A simțit durerea, tocmai de aceea i-au fost impregnate, dar i-au și rămas acolo și după aceea a venit și au implantat-o. Cât să o țină în durere, să accentueze durerea să accentueze mișcarea, mișcarea în direcția evoluției. Plămânul. La alve astrale în plămân, predominant partea stângă. A fost conectată la calculatorul central, îi percep implantul acolo. A deconectat-o în schimb de la sursa falsă, dar la fel nu i-a șters amprenta. Dar n-a conectat-o la sursa pură, zici, da? Spiritul meu spune, i-am spune acolo că a conectat-o, dar nu i-a văzut implantul ăsta. Nu i-a văzut cutia asta. Intenția terapeutei a fost să o conecteze, dar conexiunea nu s-a putut face. Aha, pentru că nu i-a scos cutia asta. N-a văzut-o, cum nici eu n-aș fi văzut și clar unul care lucrează pe primele nivele n-ar fi văzut sigiliul ăsta de la inimă, pentru că are senzație, știi că ți-am mai spus eu ție, sunt unele sigilii și unele implanturi. Da. Ai văzut cam cum iese aburul ăla din asfalt vara și tu privești așa? Da, și nu-l sesizezi, da. E clar. În situația de față și la mine am fost la momentul potrivit, în locul potrivit, în unghiul potrivit, spune spiritul meu, mă corectează. Că în mod normal e transparent, translucid, inodor, incolor. Da. Dacă privești doar dintr-un anumit unghi, un pic de umbră se zărește. Da, se zărește pentru că are energia aia care fluctuează un pic, aburul ăla. Nu-i mai percep nimic, ca și undă de formă îi mai scoate din frică, vinovăție. Și are, uite, acum, că i-a scos frica și vinovăția din plămân, de desubt percep în ambii ei plămâni ghemuri de tristețe. Păi da, de când suferă. Da. Și vinovăție și frică de tot și durere, să-i scoate tot ce mai are. Și umilință îi scoate, dar în timp ce le scoate, deci ghemurile astea nu putem să le scoatem prin plămân, cum ar veni prin spate, să punem mâna să le scoatem, cum le scoatem de obicei. Percep la spiritul meu că din palmă, cum ar veni, emite o undă către ghemul respectiv și îl scoate pe trahee. Și îl scoate pe gură. Ambele îi le scoate pe gură. Ok. De acolo și hemoragia care a avut-o. Da. Acum el scoate pe al doilea. Deshidratare. Are o deshidratare acută în corp. Demineralizare. Cum arată plămânii ei? Ești cicatrizați. Da, se înțelege acum de la smocurile astea de la... Asta îi creau probleme, a? Astea și apa care sunt îmbibați în apă. Energetic. Încă are apă. Și în gât, și în plămân, și în piept, și în stomac. Încă are apă. Și are vânătaie, mare vânătaie și pe umărul ăsta. Îi afectează foarte, foarte mult și mâna, în convalescență, îmi spune spiritul meu.
Da. Să scoată ce emoții mai are, unde deformă, ce... Rezistența la vindecare o scoate, rezistența la Așa, schimbare, bine. imposibilitatea de a acționa o scoate, nu specific de unde, că e după peste tot. Frica să meargă în direcția dorită, frica să o ia de la început, frica să se bucure, frica că nu merită ceva bun, frica că trebuie să sufere, frica de viitor și dorința de moarte. Apropo, hai să le spunem entității, chestiile alea care stăteau lângă ea, mlăștinoase așa, nălucile alea să le spunem, Da. dar nu erau... putem să le asociem cu nălucile, dar nu erau năluci. Astea îi oferau senzația și nevoia de a scăpa de viață, de a înceta din viață, de a se sinucide, de a scăpa, de a pleca. Pe vremea când mă rugam, m-am rugat să plec, că nu mai puteam. Da, ele te influențau. Da. Și elementalii respectivi luau pofta de viață. Și nevoia de a sta bolnavă o scoate la fel după peste tot. Imposibilitatea de regenerare, la fel, o scoate din cap, din plămâni, din mâini și din plexul solar. Da. Și nu mai îmi scoate nimic. Ok. Da. Așa. Unde suntem? Ai făcut scanare? Hai să mergem și la liniile de potențial de suferință, să-i curățăm și acolo. Pe dorința de moarte și pe saturație are foarte multe. Pe greutate și pe frică, iar de desubt. Pe neputință și pe pierderea scopului, pe dezinteres, depresie și deconectare, pe boală, jos de tot, are foarte multe create. Da. Deconectare de la egregoare și conștiințe colective, astrale inferioare, entități și câmpurile lor, că au destule. Între timp, Tatiana, te rog să-ți propui tot ceea ce tu îți dorești să spui acolo pe linia de potențial, nouă, în lumină, curată, să spui vindecare totală, rapidă și permanentă, în ritmul în care corpul acceptă și poate, fără a suferi, să-ți recuperezi puterea, toate capacitățile, la fel în ritmul necesar și tot ce-ți mai dorești tu, serviciu, activitate, să poți să faci cu familia, cu tot. Așa. Și deconectare, ziceam, de la... A deconectat-o, da. M-am uitat ce și-a pus pe linia de potențial. Da? A lucrat? Bine. E prima dată când am văzut-o râzând în hohote pe linia asta. Wow! Un mare pas. Bine, să chemăm persoanele din familie, din viața ei, colegi de serviciu, vecini, prieteni, colegi de școală din tot, de când s-a născut până acum, să vină toate persoanele în viață, să scurezi cordoanele. Tatiana? Cum e cordonul cu soțul acum? Surpriză, ce crezi? Este nodat. Va, ca să nu s-o poată tăiat să... data trecută. Și că s-o tăiat. Da, da. Deci n-am văzut niciodată de când fac eu sesiuni un nod mai mare și mai gros. Ai văzut cum arată intestinul de porc ăla gros? Da, da, vai. Exact la fel de vinețiu e și e nodat. Deci e un dita mai nod. Dar ce mai e pe el, Amalia? E răzbunare? E dorință de ce? Nu e... Ce a avut cu ea? De ce nu vrea să o lase să se elibereze de ea? Gelozie foarte multă. Au avut și alte vieți împreună, se pare, da? Multe. Da, au avut foarte multe.
Da, în care în s-a care creat el acest nod. Da. și-a omorât-o în foarte multe vieți. Wow. Nu percep, cum să spun, stai puțin, că explic pe înțeles imediat. Are niște interferențe foarte puternice. Da, e clar. Dar nu acționează asupra lui tot timpul. Deci acționează, cum să spun... Când le e foame. Da, când le e foame, dar când vrea să-și bată joc mai mult de ea. Prin el, pe ea o atacă, da. Exact. Faza e că în momentul, mi-arată exact imaginea. În momentul în care telepata respectivă a tăiat cordoanele, a vrut să taie cordoanele, la fel, telepatei respective îi se distrage foarte ușor atenția. Ok, pe bună dreptate, pentru că i-a distras-o într-un mod, adică o văd destul de clar că a avut interferență și a întors ochii, i-a dat comandă să se taie, dar în timpul ăsta s-a opus el și, cum să spun, le-a înnodat și e ca și când au devenit incolore. Telepata n-a stat cu ochii acolo să vadă că se rupe, să cicatrizeze. Adică el atunci a nodat cordonul? În timp ce îi curăța? Deci i-a curățat când să le taie, el s-a opus și imediat, dar nu el. Entitățile lui, da. Interferările lui. Da. Adică percep imediat un nod între ei, știi? Și e ca și când totul s-a stagnat. Tocmai de aceea, până să facă ea sesiunea, era un alt fel de relație între ea și soțul ei. Mai scandal, mai certuri, mai reproșuri, mai împunsături, mai nu știu ce. După ce a făcut sesiunea, e ca și când, ok, au rămas toate astea, dar s-au extompat puțin și el privește situația ca și când nimic nu s-a întâmplat. În schimb, ea vede situația reală care e, la el a rămas totul cum ar veni înghețat. De asta nu vrea să divorțeze, de asta nu vrea să despartă, de asta divorța, dar nu, da. Adică se consideră în continuare o familie cu ea. Pentru că energetic sunt legați. Hai să vedem cum destructurăm cordonul ăsta. Nu, îl tai eu direct. Îl tai, o smulge. La el poate să rămână, nu mă Păi și dacă o agață iară? N-are cum să o agațe iar, pentru că îi pun interzis. Deci nu are nicio șansă. Și eventual poate, deci la interzisul ăsta care îl pun cu energie specifică îndreptată către el din plexul ei solar, poate să se conecteze cu alt cordon, dar cu ăsta nu o dat niciodată. Să-și creeze alt cordon către ea. Dar spui intenția acum, Tatiana, că interzici să mai primești cordon din partea lui, orice strategie ar folosi, tu o să fii pe fază și o să interzici să accepti legătura cu el, dacă vrei, sigur că da, dacă nu te schimbi între timp. Adică o să faci ce vrei tu referitor la corpul tău, nu ce vor alții. Am interzis dinainte să-mi spune. Ok, foarte bine, foarte bine. Așa, Maria. Fratele la fel, îi percep, au fost tăiate cu fratele. S-a încercat să se taie și cu copii, în schimb, mare greșeală. A fost și fratele a fost karmic. A fost, cum să spun, și-a însumat foarte multe lucruri de la ea fratele în alte vieți. Și foarte multă, n-aș spune că invidie, foarte multă lăcomie din partea lui. Și are oftică, are ciudă și oftică foarte multă în el. Sunt recreate cordoanele, dar nu se mai citește atât de intens karma aia care a fost, adică se vede că e rezolvată, e extompată, știi? Acum depinde, spune spiritul meu, și de detașarea ei, de detașarea cum primește ea informațiile. Pentru că dacă ea acum va sta și se va gândi, ce mi-a făcut fratele meu, ce e fratele meu, nu știu ce, își poate continua karma și o poate reactiva foarte simplu. Dar dacă tratezi cu indiferență, Tatiana, nu te mai afectează. În schimb, la copii, pe lângă faptul că percep cicatrici în câmpurile lor, da? Deci
s-a încercat penetrarea și intrarea în câmpurile lor, dacă nu-mi spun copiii nimic, doar că singurul lucru care l-am văzut la ambii copii e că în momentul când m-au văzut pe mine, s-au apropiat de mine. Inițial, când a văzut că i-am chemat, a avut senzația asta de a se retrage, de teamă, și mi-am dat seama că s-a lucrat brusc în câmpurile lor și după aceea am perceput cicatricile în câmpurile lor. Știi? Ok. Știi cine nu a permis tăierea cordoanelor și, cum să spun, îi făcea rău, deci făcea rău atât copiilor cât mai ales mamei, pentru că mama în starea care a avut-o, spune spiritul meu, a fost susținută de câmpurile copiilor. Altfel mama nu rezista. Murea de mult. Spiritele copiilor au împiedicat tăierea totală a cordoanelor. Totală a cordoanelor, exact. Da. Și cu siguranță, dacă își aduce aminte, în momentul când s-a încercat tăierea cordoanelor, copiii în fizic au suferit modificări. Ori că au răcit, ori că s-au lovit, ori că s-au îmbolnăvit, ori că au devenit mai recalcitranți, ori că n-au mai învățat, ori că au dormit foarte mult. Copiii au suferit modificări în fizic relativ destul de brusc. Ți-amintești, Tatiana? O săptămână, 2-3. Da, până și iarna asta. Deci, deși au crescut mai mari, răceau foarte des. Ceea ce înainte nu prea se întâmpla, zici, nu? Da, eu mă refer atunci. Se întâmpla dacă accentua mai mult răcelele la ei și la Antonia problemele cu urechea. Urechile. Da. Bine, hai, au terminat, au eliberat, au curățat cordoanele copiii, da? Deci să ne înțelegem, băiatul mai este puțin în câmpul mamei, dar e aproape desprins. Nici fata nu e prea departe, adică e desprinsă, dar câmpurile sunt unite. Și exact asta îmi spuneau acum spiritele copiilor, că nu este de recomandat la starea mamei din acum să îndepărteze câmpul fetei prea mult, pentru că mama încă are nevoie de susținere, chiar dacă va fi încărcată energetic. Și copiii au suferit o traumă după sesiunea respectivă și, la fel, fiind câmpurile apropiate, își oferă susținere morală, cum ar veni, atât energetică cât și morală, unii altora. Atât mama copiilor cât și copiii mamelor. Plus de asta, iar la starea în care e acum, toți spiritele copiilor îmi explică. În momentul în care se vor îndepărta câmpurile, în fizic, la fel mama nu este pregătită să suporte la starea de sănătate precoce a mamei, să suporte dezvoltarea câmpurilor lor, adică vor intra în perioada asta adolescentină, plină de hormoni, în care ei, în ghilimele, o vor lua razna și se vor, cum îi spune... avânta în viață singuri și... Da, dar vor avea stările alea de nervozitate, de a se, cum îi zice, nu înfuria, de a se impune, de a se... vor deveni recalcitranți. Independenți de... Da, exact perioada aia hormonală de care spuneam eu, care ține începând de la 14 ani până la vreo 20 de ani. Da, cu rebeliune, cu tot felul de... Cu rebeliune, bravo, da. Rebeli. Deci nu e, cât sunt aproape de câmpul mamei, încă sunt struniți. Bun, să curețe bine câmpurile, să-și ceară iertare, să-și facă toate procedurile, să învețe și pe ei, să și amintească și ei de puterile interioare ale sufletului, de capacitățile spiritului. Să le spui, Tatiana, acum că sunt frumoși, sunt deștepți, să-și extindă energia sufletului, să-și amplifice iubirea adevărată, sinceră, să fiți în relații bune, să vă iubiți, să vă ajutați, să vă sprijiniți. Și ce-ți mai dorești tu? Ok. Acum, hai să mergem și la transgenerațional. Bunici, străbunici. Părinți. Părinții, da, sunt decedați. Mama spune că poartă o vină inevitabilă, nu putea să schimbe nimic.
ăsta a fost modul în care a fost stipulat în contracte, că trebuie să-și câștige experiența. Deci nu putea să împiedice absolut nimic. Faptul că i-a purtat vina și faptul că și-a asumat răspunderea, asta doar a împiedicat-o vibrațional să scadă foarte mult. Nu are absolut nicio vină și culmea e că mă pune să-i repet de 4-5 ori chestia asta, că n-are absolut nicio vină ea. Tatiana. Da, așa trebuia să fie, așa trebuia să se întâmple. A observat cât suferă din cauza asta. Exact. Spune că durerea, vinovăția și tristețea au ținut-o foarte mult lângă ea. Mulțumește-i, Tatiana, și spune-i să meargă într-un portal. Și tata la fel. Și tata la fel spune. Pentru că, iată, comportamentele din fizic nu se aseamănă cu comportamentele părții subliminale, știi? Suferințele îi fac să ajungă într-un anumit fel în care să nu mai știe de capul lor. Ambii aproape că vorbesc amândoi odată, știi? Și ambii spun că e cazul să se zguduie, eventual să-și dea câteva perechi de palme, e cazul să respire, ea nu respiră. Ea uită să respire, ea uită să trăiască. Nu puteam să respir, nici la respirație, nu simțeam abia acum, de ceva timp mi-am dat seama că eu nu respir cum trebuie. Exact. Eu nu pot respira bine. Da. Nu stai bine, nu ai locul bine. Ai stat prea mult în victimizare, e cazul să te ridici. Sunt două suflete care au nevoie de tine să le mentorezi, au nevoie de tine să le îndrumi. Sunt două suflete care au nevoie de mamă, de profesor, de ajutor și de sprijin. Nu mai poți să stai, ai stat suficient în starea asta. Și la fel îmi spune de 4-5 ori, spune că e cazul să se ridice. Ar fi vrut ea să se ridice, dacă nu ce avea, cum să se ridice, cum era. Dar, na, acum o să poate. Tatăl ei spune exact așa, relatez. Fiind în ipostaza asta, pot să-mi dau seama acum de mai multe lucruri pe care nici eu nu le-am văzut acolo. Habar n-aveți ce poate să facă voința. Voința spusă cu claritate anulează orice contract. În momentul în care îți folosești voința, orice contract, chiar dacă este valabil, chiar dacă este intrat în funcțiune, este obligat să se oprească. Dar nu lăsa urme de îndoială, spune cu hotărâre, spune cu autoritate, refuză cu autoritate ce nu-ți place. Chiar și în fața persoanelor, atunci când nu accepti să faci ca ele sau să zici ca ele, le poți refuza cu autoritate, da? Tatiana. Da, dar spune că aici este puțin invers, pentru că în fizic, ok, refuz cu autoritate și mi-arată cum bați cu piciorul în pământ, dar în sinea ta intervine îndoiala. Și se activează puțin din frică și e ca și când toată anularea ta s-a anulat și îți mai ieși o palmă peste față. Deci să începem cu autoritatea internă, interioară. Corect, în momentul în care și dacă nu spui nu categoric în față, cu toate că nu mi-arată că pune ștampila, trebuie să simți nu ăla și e ca și când un val de energie din interiorul tău se ridică și cum să spun, parcă izbește persoana respectivă, știi? Da, super, da, bună informație. Da, iată, hotărârea noastră interioară contează foarte mult, determinarea, autoritatea. Momentan spune că nu mai are ce să facă decât să dea sfaturi, dar exact așa de din cap și face și nu-mi place. Nu-mi place. El a murit când trebuia, de ce a murit atunci așa pe neașteptate? N-a fost pe neașteptate. Spune că fizicului trebuie un motiv să moară și dacă nu-l are, cineva din energetic va veni să-l ofere. Și așa a fost pe își dorea să moară. Deci simțea că îi se apropie contractul. Zicea că nu putea fără mama. Deși nouă nu ne zicea. Târziu mi-am dat seama că el o suferit foarte mult. Da, vezi ce înseamnă să nu înțelegi un om, îl interpretezi în fel și chip comportamentul. Da, eu mă certam cu el din cauza ceea ce făcea, dar târziu l-am înțeles.
Tatiana era curioasă, pe podul ăla a murit sau altfel? În Ce apă, știe? pe pod. În apă, da, a căzut de pe pod în apă. Ok. Deci iată, Am și ea necat. cu apa și el cu apa, da? Au avut karmă comună, se pare, împreună, vieți în trecut. Frumoase, n-au avut vieți urâte. Da? Și pe ei îi văd, cum să spun, îi văd ca niște parteneri strategici, cum să spun, egali. Atât mama cât și tata. Nu-i percep unul mai dominant, unul mai puțin dominant. Adică când vorbește unul celălalt tace, nu se întrerupe, nu se contrazice, nu se... Bun, deci în subliminal se înțelegeau bine. Foarte Erau pe bine. aceeași frecvență. Ok, hai să curățăm tot ce mai este de curățat. S-a curățat deja, s-a transmis informațiile, acum cicatrizează, s-a și smuls. Părinții, la fel, amândoi au plecat, dar au spus că nu-mi place, e cazul să se ridice, să respire, uită să respire, nu e ok. Cât timp ești acolo, trebuie să respiri. Cât timp ești acolo, respirația face totul. De la respirație începe totul, de la respirație începe viața. Cu respirația se termină viața. Nu-mi place. Da, dar ea n-a putut ce să facă, asta este. O țineau atâtea. Bun, acum cum respiri, Tatiana? Bine. Simți că s-a... Da, okay. Da. Ok. Ai comunicat vreodată cu spiritul? Ai îndrăznit să-l chem, așa cum arată? Am încercat. Nu știu, uneori am avut impresia că îi cu mine, alteori că nu mă aude. Pe frecvența la care erai. Se închidea canalul de comunicare. Da. Acum și-a mai recuperat energia. Hai să... Da, bineînțeles că și-a recuperat. Spiritul. E 98%. Să-i facem conexiunea cu pământul și să-i lucrăm, Amalia, pe la plămâni și pe unde ai mai zis tu. Pe căile respiratorii, bronhii, branhii. Trahee, da. Stomac. Tatiana, îți imaginezi din centrul tălpilor 2 fascicule de energie care cresc, se adâncesc în centrul pământului și te conectezi cu iubire și recunoștință, cu energia pură a pământului. Acum și ești un canal de energie până în centrul capului tău și îți umpli toate celulele și toate câmpurile. Îți imaginezi cum se umplu de această frecvență și te simți puternică, da? Rezistentă, da? Puterea pe care ți se oferă pământul, stabilitate, și umpli toate celulele tale. Îți chem spiritul acum să ajute să lucreze pentru tine de acum încolo. Îl accepți cu toată iubirea ta, cu toată încrederea în tine, încrederea și iubirea față de tine, respectul și aprecierea, pentru că iată ai făcut un pas uriaș ca să te refaci, ți-ai adunat ultimele puteri ca să te revigorezi pentru corpul pe care îl ai în această viață. Și rămâi conectată cu spiritul tău, spune-i să te atingă, vrei să-l percepi, vrei să-l simți. Și ne spui și nu, dacă îl percepi, între timp se lucrează acolo pe corpul tău, acolo unde e slăbiciunea, unde este nevoie. Ai simțit pe mâini? Da. Bine. Se lucrează, Amalia? Se mai lucrează? Da, dar eu direcționez. Bun. Mulțumește spiritului tău, Tatiana, și spune să rămână cu tine permanent de acum. În orice situație ai fi, îi dai acceptul, acordul tău în totalitate, să te salveze, să te ajute, să te sprijine, să te inspire, să te determină, să creeze situații de așa natură încât să îți găsești calea întotdeauna în orice situație neplăcută ai fi. Acum văd că îi taie și cordonul avortului, le evaporă. A stat ascuns. Și mai scoate niște larve astrale din crăpătura operației,
de cezarian. Ai avut o operație de cezariană, Tatiana, nu? Două, da. Două? Da. Amândoi copiii ai făcut cu cezariană, zici. Dar este aceeași tăietură. Pe aceeași tăietură? Așa Da. se fac. Am înțeles. Bun. Am format vârtejuri. Și vârtejul ăsta e ca și când a uscat apa, a absorbit-o și a uscat-o, a evaporat-o. Oh, da. Atât în stomac și în stomac am nivelat toate găurile care le avea și mucoasa. A refăcut-o, a regenerat-o. Pe partea stomacului era lipsă. Între timp, Tatiana, imaginează-ți din centrul capului un fascicol de energie și te conectezi cu frecvența energiei pure a sursei și conștiinței universale. Și îți recuperezi matricea originală cu toate valorile, cu toate calitățile tale și te întorci înapoi. Și permiți să se lucreze în continuare alături de energia pe care ți-ai recuperat-o până acum. Accepti și integrezi energia masculină cu energia feminină. Activezi toate memoriile și puterea inimii. Și te regenerezi în totalitate. Inclusiv plămânii, să vedem în ce măsură se pot regenera plămânii, Amalia, după o astfel de suferință. Ce zice spiritul tău, spiritul ei, lucrează cât mai e nevoie? Nu, eu sunt singura care lucrez. Tu ești singura? Deci am reușit să-i regenerez, să-i reconstruiesc ambii lobi ai plămânilor. În schimb, la lobul stâng, deci eu duc lumina să regenerez acolo și ea mută conștient găurica aia. E o cicatrice în formă de găurică, mi-o mută către colțul de jos al lobului. Și tot îi spun, nu te mai mișca, lasă-mă să lucrez, nu te mai mișca, lasă-mă să lucrez, pentru că totuși i-am explicat în fizicul poate să sufere de la chestia asta, adică e totuși o operație astrală și ea tot îmi spune, e ca și când îmi dă așa ceva de genul că nu o vrea ca amintire. Wow! La ce să te ajute amintirea asta? Ar trebui să o uiți în totalitate, să scoți și amprenta, Tatiana, să o elimini pentru totdeauna, că nu mai ai nevoie de așa ceva. Ai avut deja o experiență. Sunt experiențele tale, sunt creațiile tale, dar de ce te întoarce la o astfel de suferință? Să le faci jocul entităților, să-i hrănești pe ăștia cu suferințele tale? Ea crede că își uite experiența dacă șterg tot. Nu, se șterg emoțiile, se șterg traumele, suferințele, acolo sunt înmagazinate toate astea. Lecția îți rămâne, înțelepciunea îți rămâne, concluziile. Acum a înțeles și m-a lăsat să-i o dizolv. Dar trebuie să simtă și în fizic. Unde? La plămâni, zici? Sau unde? La plămâni, la mâini, la încheieturi, la stomac, în abdomen. Ar trebui să simtă. Simt. Da? Da. Pe gât îi lucrez acum, adică de la stomac am început să-i direcționez în sus. O chestie foarte uscată, la fel și gâtul ei foarte uscat, foarte uscățiv, sec, nelubrifiat.
la ochi. Gata. Bine. Hai să vedem ce mai avem. Integrarea celor 3 părți, suflet, spirit, minte. În cap. Bun. Acum să extindem energia, curățăm câmpurile de orice amprentă a bolilor, a suferințelor, a neînțelegerilor, a fricilor, a tuturor. Dacă mai sunt orice amprente acolo, să se dizolve acum pentru totdeauna, să umpli cu frecvența ta cea mai înaltă în care ești acum, să te simți și simți această liniște și fericire. Și curățăm casa. Jumătate din casă îi curăță. Da. Îi închide un portal, 2 portaluri. 2 și în mașină îi închide 1. Portal în mașină? Ok. E mașina ei, am înțeles, da? Văd că e o curăță, da. Ok. Și robinetul abundenței se va deschide fluxul în momentul în care va respira. Aha. Trebuie Deci să respire vrei bani, viața. respiră, Tatiana. Dacă vrei bani, respiră. Hai să ne uităm la casa de la țară, ce s-a întâmplat acolo. Locuiește fratele ei, dar zice că acolo au fost o grămadă de răutăți s-au întâmplat acolo în familie, de revolte. Sigur că e de înțeles acum, Dar nu avem dreptul să o curățăm. nicio parte Nu. aparține? Nu, pentru N-ai că nu niciun drept locuiește în ea. acolo, Tatiana? Are drept legal, dar nu stăpânește ea. Deci, practic, dacă noi curățăm casa acum, îi vom încălca liberul arbitru al lui, pentru că stă în casa respectivă cu acceptul ei, fratele. Bine. Și din ce observ, el plătește, el se ocupă. Nu, am plătit eu, că el nu mai are venit. Deci, Da, în energetic văd că... Până acum au plătit el, da, anul acesta am așa. plătit eu. Nu, stai puțin să ne înțelegem. Facturile lunare cine le plătește? El. Păi și tu ce plătești atunci? Impozitul. Am plătit impozit. Am înțeles. Bun. Tu ștergi de acolo, Tatiana, tot ce ai creat în trecut prin suferința ta. Da? Toate amprente care ți aparțin din copilărie, de când te-ai născut acolo, nemulțumirile, revolta față de părinți, tot ce ai creat tu acolo, că ai născut tu acolo, ca emoții, sentimente, umbre de tot felul, gânduri, da? Trimiți acum iubire, iertare, acceptare și te-ai eliberat și ai eliberat casa din punctul tău de vedere. Pe unde ai trecut cu toată energia ta neplăcută, acolo, acum ștergi tot. 1, 2, 3. Așa, trimiți o bulă de energie de frecvența actuală în care ești acum și ai curățat tot și ai șters tot și ai închis în urma ta tot ce era nevoie să faci. O întrebare aș avea aici. Dacă acolo casa ai moștenire de la părinții lui tata, de la bunicii mei, a fost o ceartă pe pământ când a murit ultimul, adică bunicul. Îs ceva probleme create din cauza asta pe neamuri, că nu s-au vorbit între neamuri din cauza asta. Da, bineînțeles că sunt mult mai multe umbre decât îți imaginezi pe acolo. Tu poți să ștergi doar ceea ce ai creat tu, corect, Tatiana. Da. Deci, cum să spun, e ca și când spiritul meu spune să clarific situația puțin. Tu stai cu chirie în casa asta? Da. Proprietarul nu are dreptul să vină și să facă nimic energetic asupra ta, chiar dacă tu stai în casa asta, pentru că tu plătești. Chiar dacă e a lui. Da. Corect. Așa și cu fratele, și la tine. Proprietarul plătește impozit la primărie, dar tu plătești chirie. Iar el, fiind acolo, are grijă de casă și își plătește facturile, deci contribuie. Faptul că dă cu mătura sau faptul că stă în casă, el energetic susține casa aia. Schimbul energetic se face între el și casa respectivă.
Dar tu, ca să te simți bine când te duci acolo, este bine să cureți tot ceea ce ai lăsat în trecut neplăcut acolo. Și când te duci acolo găsești lumină, te simți bine, te simți în armonie cu casa, cu spiritul casei. Mă rog, atât cât poți să faci, da. Că sunt influențele lui, și ale strămoșilor, nu? Și ale strămoșilor, dar și ale lui. Și ale lui, da, da. Acum a curățat cordonul și cu el, da? Poate că cine știe, se schimbă ceva. Hai să vedem. Deci robinetul abundenței, cu cât respiră mai mult și se ocupă de ea, cu atât... Să respire conștient și să respire viața. Ea trebuie să învie. Ea trebuie să simtă viața. Și să repete minții ca să preia informația, da? Inspiri viață și sunt viață, da? Ceva de genul. Cât la sută s-a recuperat energia sufletului? 100%. Conștientizare? 79%. Metabolizare? Câte zile? 18. De perceput ai perceput, de recunoscut ai recunoscut în tot ce ți-a descris Amalia, da? Da. Dacă mai ai ceva nelămurit sau vrei să ne mai spui ceva, cum te simți, în primul rând să ne spui dacă ești cu adevărat ok. Sunt plină de energie, sunt fierbinte, m-am încălzit, respir mult mai ușor. Să-ți urmărești respirația în viitor. Așa, mai departe. Da, sunt bine în momentul ăsta, fizic. Da. Vreau să întreb căci am fost câteva ședințe la un reflexoterapeut, dacă e ok. Are și energetic, lucrează cu energie, cu bioenergie. Dacă i-au lăsat ceva amprente, că exercițiul în sine e ok, da. Depinde de terapeut. Cum să spun... Acum, după curățare, nu mai îmi dau seama dacă i-a lăsat sau nu i-a lăsat, la câte avea pe ea. Data viitoare să-și facă protecție. În cazul ei, ținând cont că ea deja lucrează energetic, da, radiestezic, o ajută foarte mult să-și pună mintea la contribuție ea, altfel va conștientiza ceea ce face. Regenerarea ei acum este făcută, ea trebuie să o întrețină. Dar exercițiul în sine, Amalia, de reflexul, este un masaj făcut în talpă, da, că în palmă nu prea fac ei, în da, palmă. Are și bioenergie în mână, lucrează și aici e diferența. Deci persoana aia, dacă poate... Păi aici este diferența, că lucrează cu bioenergie, terapeutul respectiv, lucrând cu bioenergie pentru alții, nu este nimic riscant dacă terapeutul care lucrează cu bioenergie taie cordoane, este atent să se curețe după fiecare pacient în parte, este atent să nu preia și să nu predea mai multe, trebuie să aibă o stare anume. Deci eu dacă aș lucra pe tine acum energetic și mă protejez și pe mine te protejezi pe tine, nu este absolut nicio situație. Dar exercițiul în sine e benefic. Este foarte benefic. Problematic este când cel care lucrează cu bioenergie nu este conștient de ceea ce preia și ceea ce dă și ceea ce transmite energetic, mă refer. Pentru că un bioenergetician poate să-ți transmită inclusiv emoții și tu, ca client al bioenergeticianului respectiv, dacă ești senzitiv, de exemplu ca mine, poți să-i preiei foarte multe emoții, atât ale lui cât și a celor cu care a lucrat. La fel, este foarte important ca respectivul terapeut să se curețe foarte bine. Pentru că, uite, emoțiile astea se preiau așa ușor prin câmpuri, frecvențe. Dacă ești cu o frecvență asemănătoare, o iei imediat. Bine, acceptul de publicare dacă ni-l dai. Da, sigur. Mulțumim. Văd de